Atenție! Toate ideile prezentate în acest podcast nu reprezintă sfaturi de tranzacționare, ci reprezintă strict părerea mea și trebuie tratată ca atare. Iar eventualele pierderi cauzate ca urmare a speculării pe seama predicțiilor tehnice și fundamentale prezentate în acest video reprezintă strict răspunderea dumneavoastră. Criza economică a început sau nu? 3. Acest videoclip este partea a treia din seria de videoclipuri Criza economică a început sau nu? După ce Congresul American a finalizat Economic Stimulus Act din 2008, pe 13 februarie, printr-o serie de măsuri menite să stimuleze per total economia Statelor Unite și a evita recesiunea, de cealaltă parte a Atlanticului, Partidul Laborist din Regatul Unit a naționalizat Northern Rock, banca trecând în visteria statului. Inițial, banca a fost o organizație mutuală în care acționarii nu își pot aduce un aport de capital entității financiare în mod direct, ci prin membrii și sau clienții săi. 2 săptămâni mai târziu, pe 5 martie 2008, The Carlyle Group, o corporație financiară de private equity, primește o notificare de margin call că fondul său de bonduri nu e colaterizat suficient, lipsindu-i circa 60 de milioane de dolari. Inițial, compania primește ajutor din piața repo, însă nu mai mult de 37 de milioane. CFO-ul companiei, John Stomber, declara că, citez, ultimele zile au creat un mediu de piață în care prețurile de marjă ale contrapartidelor repo pentru titlurile cu plată cu rată variabilă ale agenției guvernamentale americane clasificate AAA, emise de Fannie Mae și Freddie Mac, nu sunt reprezentative pentru valoarea recuperabilă subiacentă a acestor titluri. Din păcate, această deconectare a creat instabilitate și variabilitate în acordurile noastre de finanțare repo. Conducerea lucrează activ cu contrapartidele repo ale companiei pentru a dezvolta condiții de finanțare mai stabile. Am încheiat citatul. Și astfel a fost nevoită să facă un deleverage, adică să vândă $1 miliard din activele ce nu conțineau residential mortgage-backed securities. În data de 17 martie, New York Times anunța că Bear Stearns este achiziționată cu mai puțin de 10% din valoarea sa de piață, pe care o avea în data de 15 martie 2008 de către JP Morgan Chase cu o zi în urmă. Această achiziție nu face decât să acopere 270 de milioane de dolari în acțiuni, iar investițiile de obligațiuni ipotecare aveau să sufere pierderi foarte mari. Federal Reserve avea să îi garanteze găurile cauzate de împrumuturile nechipzuite pentru achiziția Bear Stearns, care cu un an în urmă utiliza un leverage enorm de 35:3:1, având 13,4 trilioane de dolari în piețele de derivate. Tot Federal Reserve continuă politica de reducere a dobânzii cheie de la 3% cât fusese în ianuarie 2008 la 2,25%, acest lucru permițând Fannie Mae și Freddie Mae să achiziționeze ipoteci suprime în valoare de 200 de miliarde de dolari de la bănci, crezând că lucrurile se vor potoli de la sine și se va fi fost evitat criza financiară. Valoarea dolarului american a început să scadă și mai mult, pe când prețul mărfurilor a urcat considerabil. Acțiunile companiilor ce exploatează și prelucrează mărfuri, prețul petrolului era și el aproape de maximele istorice de la $140 per baril. Banca de economie IndyMac, parte a lanțului de bănci de tip bridge a Federal Reserve, a falimentat în data de 11 iulie, fiind preluată de organul de garantare Federal Deposit Insurance Corporation. Concentrarea mult prea ridicată în sector de împrumuturi de tip Alt-A, iar procedurile de verificare a clienților au fost motivele pentru care a falimentat. De multe ori, procedura de verificare a clienților a fost defectuoasă, iar gajul a fost dubios cel puțin. Federal House Administration, agenția guvernamentală a Statelor Unite creată în timpul Marii Depresiuni Economice din 1929, menită să stopeze scăderea drastică de pe piața imobiliară cât și a împrumuturilor imobiliare, garantează cu circa 300 de miliarde de dolari
reprezentând ipoteci noi cu rată fixă pe 30 de ani pentru cei care au luat împrumuturi imobiliare cu condiția ca creditorii să aibă 90% de principal la prețul curent al pieței de atunci, din data de 30 iulie 2008.